pentru sănătatea trupului și detoxifierea corporală, am invitat astăzi o parteneră specială de discuție. Laura Ilie, medic care activează în cercetare clinică și practicant Ayurveda. Bună, Laura, și mă bucur enorm că ești alături de mine să împărtășești din experiența ta. Bună, Diana! Bună ziua tuturor! Mulțumesc frumos pentru invitație și pentru oportunitatea de a face cunoscute o parte din, să zic, ritualurile sau cunoștințele pe care Ayurveda ni le aduce. Laura, tu ești medic de profesie. Cum ai ajuns la Ayurveda? Ce te-a inspirat? Ce te-a atras la această filozofie sau chiar putem să-i spunem mod de viață? Switch-ul, ca să zic așa, sau transformarea sau aplecarea către Ayurveda a fost pentru mine, a venit pe neașteptate, pentru că, așa cum spuneai și tu, eu sunt formată în medicina convențională, unde accentul, așa cum bine știm, cade pe diagnostic, pe o intervenție rapidă, pe un tratament simptomatic. Și nu spun că nu ar fi, că ar fi ceva în neregulă, este foarte în regulă și medicina alopată se aplică foarte bine pentru urgențe și pentru o patologie acută. Dar eu, de exemplu, am avut un burnout în 2019 și, deși am fost ajutată să ies din acea criză, după 6 luni de la burnout, am continuat să mă simt rău. Am slăbit 10 kilograme, am ajuns să nu mai pot dormi, a început să-mi cadă părul, am intrat brusc la menopauză și atunci când am mers la consultații, nimeni, absolut nimeni, nu m-a întrebat cum dorm, nu m-a întrebat ce mănânc, nu m-a întrebat știu eu, dacă sunt stresate sau cum muncesc, cât muncesc, cum mă descurc în viața de zi cu zi, cum jonglez cu copiii, cu casa, cu soțul, cu jobul, cu toate cele cu care jonglăm noi femeile de obicei. Și atunci Ayurveda a apărut la momentul potrivit. Soțul meu a fost cel care mi-a spus la un moment dat: ia uite, niște cursuri, poate găsești răspunsurile la întrebările astea care îți fug ție prin cap și pe care mi le pui și mie și la care nici eu nu am răspunsuri. Am testat cursul respectiv, era de fapt o prezentare a unor cursuri mai detaliate și am simțit că știu acele lucruri, că acele lucruri sunt îngropate undeva în mine și că am nevoie să mi se aduc aminte de ele. Am descoperit această știință veche, care nu te întreabă doar ce boală ai, ci te întreabă cine ești și nu tratează simptomul, ci tratează terenul și sapă un pic în cine suntem și ce suntem. Și cum te-a fost tocmai Ayurveda? A fost pur și simplu o coincidență sau ai testat mai multe lucruri? Ți-ai îndreptat privirea și spre alte practici naturiste? Dar am început cu terapie florală Bach. Terapia florală Bach a reușit să-mi explice unele lucruri, însă nu am găsit răspuns la toate întrebările care mi fugeau prin minte. Iar Ayurveda am întâlnit-o întâmplător, dar cum nimic nu este întâmplător, acum sunt convinsă că mi-a ieșit în cale fix la momentul potrivit, că mi s-a arătat și am simțit că mă regăsesc și din acest motiv am și continuat. Aș putea să te întreb ce ai simțit că te atrage mai mult? Da, am simțit că mă atrage faptul că vorbește foarte mult despre ritm, despre natură. Eu mă simt foarte mult atrasă de natură. Simt că sunt conectată cu natura, cu plantele, cu pădurea,
cu râurile, cu natura în general. Și Ayurveda cumva mi-a spus că nu este nimic în neregulă și că așa ar trebui să ne simțim toți, că de fapt noi facem parte din natură. Iar atunci când o știință care este veche de 4.500-5.000 de ani îți spune că ceea ce simți este în regulă și că este the right thing, atunci parcă îți dispar toate îndoielile, știi? Și de asemenea m-a mai atras faptul că vorbește nu numai despre ritm, nu numai despre natură, nu numai despre digestie, dar vorbește și despre emoții, vorbește despre minte, vorbește despre sezonalitate, vorbește despre sens. Și Ayurveda a făcut mult sens pentru mine acolo unde medicina modernă nu mai făcea sens. Este în esență un concept holistic. Privește omul ca pe un întreg și nu ca pe părticele care trăiesc cumva disparate unele față de celelalte. Auzindu-te vorbind așa, știam impresia că privesc într-o oglindă. Nu fizică, ci poate să nu spun spirituală, că e prea mult, dar așa cum spui tu, parcă vorbești despre mine, sincer. Da, și uite, vreau să dau un exemplu pentru că citind învățăturile Ayurvedei, noi ne dăm seama că de fapt știm aceste lucruri și chiar le și facem. Și un exemplu scurt și cum să zic, foarte elocvent este, de exemplu, noi am stat până în noiembrie anul trecut într-un apartament în Câmpul Lung, în Argeș, și ca să ajungem la apartament trebuia să urcăm un deal. Dealul respectiv avea una dintre părți, deci era o stradă și un trotuar era la umbră, un trotuar era la soare. Instinctiv, vara alegeam trotuarul de la umbră, iarna alegeam trotuarul de la soare. Da? Fix asta este Ayurveda. Ayurveda spune că în funcție de sezon noi avem nevoie să alegem ceea ce este mai bun pentru noi și să schimbăm ceea ce ne înconjoară, să schimbăm alimentația, să schimbăm felul în care ne îmbrăcăm în funcție de sezon. Noi facem lucrul acesta intuitiv, doar că nu știm că se numește Ayurveda. Da. Și spune, te rog. Nu. Asta vroiam să concluzionez, că alegem instinctiv, facem alegerile instinctiv. Din păcate mai puțin cu ceea ce mâncăm. Pentru că asta este o chestie pe care ne-o educăm din familie și din societate și nu prea ascultăm intuiția aia pe care o avem probabil în legătură cu alte lucruri sau cu alte aspecte din viața noastră. Da, așa este. Și în ultimul timp eu am constatat că am ajuns să fim foarte mult în minte și prima dată când am auzit conceptul ăsta, am fost așa un pic debusolată și am zis, măi, cum adică sunt foarte mult în minte? Însă stând cu el și observându-mă, mi-am dat seama că gândesc foarte mult și vreau să fac foarte mult și nu mi-au pauze ca să conștientizez momentul și să îmi conștientizez corpul și să încerc să îmi simt picioarele, să-mi simt mâinile, să-mi simt gambele, gleznele, coapsele, șoldurile, să-mi simt gura, să-mi simt urechile, nasul. Asta înseamnă că stăm prea mult în minte și nu stăm în corp. Nu ne mai luăm timp să conștientizăm ce se întâmplă în corpul nostru. Și atunci, lipsind acest aspect din viața noastră, noi nu mai putem să mâncăm pentru că nu mai auzim corpul. Și nu putem să mâncăm adecvat cerințelor corpului. Da, zgomotul mental și zgomotul exterior în general, reclamele care ne înconjoară de mici, copii acum, da, noi am scăpat, dar cei care sunt acum copii trebuie să fie teribil. Sunt supuși la un zgomot exterior extraordinar în raport cu alimentația și cu ceea ce este necesar să mănânce, nu așa este. ce vor alții să ne vândă.
Așa este, e un haos care ne înconjoară. Laura, ce înseamnă Ayurveda? Ayurveda înseamnă, cuvântul Ayurveda vine din două cuvinte sanscrite, din Ayush, care înseamnă viață, și Veda, care înseamnă cunoaștere. Deci dacă ar fi să traducem mot-a-mot așa, este o știință a vieții sau cunoașterea vieții. A vieții. Pentru mine Ayurveda a fost ca un manual. Știi că atunci când devenim părinți ne spunem: Măi, am copilul, dar nu am și un manual de utilizare a copilului sau de creștere a copilului. Și m-am întrebat la un moment dat: ok, ni s-a dat această viață, dar nu ni s-a dat și un manual după care să trăim viața. Și știu că multă lume o să spună: asta e o gândire conservatoare sau e o gândire care controlează, ai nevoie de un manual ca să poți să trăiești ca la carte. Nu, am nevoie de un manual ca să învăț să previn, ca viața mea să fie mai lungă, să fie fără durere, să fie fără inflamație și să mă pot bucura din plin de ea, fără să am acele momente de suferință. Da? Pentru asta eu aș avea nevoie de un manual. Și Ayurveda mi-a dat acest manual pentru o viață trăită în prevenție. Asta este un concept foarte important, să lucrăm mai mult pe prevenție și mai puțin pe tratament, și oamenii nu-și dau seama ce mare resursă este chestia asta. Din păcate, tinerii sunt așa sanguinici și teribiliști și sunt sănătoși, evident că sunt tineri, n-au probleme, nu își pun întrebările astea. Ai bun, și de la McDonald's și de la KFC și mai și bem un pic, și nu se gândesc că toate astea se așează una peste alta până când, la un moment dat, undeva, poate după 40 de ani, ne dăm seama că dacă am fi făcut altfel, poate eram într-un loc mai bun. Nu eram la spital, nu eram cu înlocuitorii de articulație și așa mai departe. Așa este. Despre Ayurveda, că toți suntem la Ayurveda. Care sunt principiile sau cum ai descrie tu această filozofie? Înțeleg că are o descriere anume a constituțiilor, poți să ne ajuți cu un pic? Sigur, în primul rând Ayurveda se bazează pe energia celor 5 elemente. Cele 5 elemente pe care eu, pentru că sunt foarte curioasă, sigur că nu m-am oprit numai la Ayurveda și am zis: ok, am 5 elemente, dar de ce am 5 degete la mână și am 5 degete la un picior? De ce în Harapalb, de exemplu, Harapalb are 5 prieteni? Nu cred în coincidențe. Și atunci am început să caut și mi-am dat seama că cele 5 elemente sunt prezente în multe culturi, sunt prezente inclusiv la greci, la romani, în cultura egipteană, în medicina tradițională chineză. Sunt prezente inclusiv în șamanism, am găsit cele 5 elemente inclusiv în Biblie. Sigur că nu se spune elementul foc sau elementul pământ, ci ele sunt prezentate metaforic și iată că am găsit aceste 5 elemente în basmele noastre, în Harapalb, da? În cei 5 prieteni ai lui Harapalb. Și chiar am o postare pe blog despre 5 prieteni care sunt cele 5 elemente din Ayurveda. Pe baza acestor 5 elemente, ca să ușureze și mai mult înțelegerea energiei celor 5 elemente, Ayurveda vorbește despre 3 dosha-uri sau 3 tipologii sau 3 energii. Noi, având în noi aceste 5 elemente, deci aceste 3 energii, însă în proporții diferite. Dacă eu, de exemplu, să zic că am 60% pământ și 30% foc și 10% aer și eter, tu poate ai în tipologia ta, să zicem, 65% aer și eter și poate ai 25% foc și restul pământ. Da? Deci felul în care
aceste energii se manifestă în noi, este diferit. Și aș vrea să vorbesc un pic, Te dacă este rog, ok, sigur, despre cele 3 energii, despre cele 3 tipologii, sigur. pentru că este foarte interesant cum Vata, cea care este asociată aerului și eterului, este energia mișcării. Și tot ceea ce înseamnă mișcare, de la mișcarea ochilor, mișcarea mâinilor mele acum, mișcarea sângelui, mișcarea aerului pe care îl inspirăm și îl expirăm, mișcarea impulsurilor noastre nervoase, mișcarea, știu eu, norilor pe cer, mișcarea albinelor, tot ceea ce înseamnă mișcare înseamnă de fapt energie de aer și de eter. Iar aceste persoane sunt foarte creative, sunt mai rapide, gândesc mult mai repede, însă pot avea o sensibilitate digestivă, pot avea anxietate sau pot avea uscăciune. Mai există cea de-a doua tipologie care este asociată cu focul și focul este energia transformării. De exemplu, digestia noastră este transformare. Faptul că inspirăm și transformăm aerul pe care îl inspirăm, îl transformăm în oxigen, în dioxid de carbon, adică îl, să zic așa, îl rupem, e impropriu spus, rupem, îl împărțim, da, în mai multe elemente chimice pe care le folosim separat. Procesul acesta de împărțire și de folosire este o transformare și este energia focului. Iar persoanele care au dominante această energie sunt foarte determinate, sunt foarte organizate, le place foarte mult competiția, chiar transpiră foarte mult sau transpiră mai mult decât restul persoanelor, însă datorită focului prea puternic pot avea inflamații, iritabilitate, chiar hiperaciditate. Iar cea de-a treia tipologie, cea de pământ și de apă, este energia structurii și a stabilității. Și aceste persoane sunt calme. De exemplu, dacă le dai să facă un lucru repetitiv în fiecare zi, ele nu o să comenteze, o să-l facă și nu se vor plânge. Însă ele au tendința spre stagnare, pentru că făcând același lucru, exact ca roțile unui tren. Știi, când mergem cu trenul și auzim tgdâm, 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 acest ritm repetitiv te invită la somn. Exact așa. În transă. Da, ca într-o transă. Exact așa, energia asta a pământului ne duce către lenevire, către lentoare, către stagnare și nu este bine pentru că în viața noastră trebuie să fie un echilibru între mișcare și stagnare. Și dominanța acestor energii în constituția noastră ne influențează foarte mult. Ne influențează inclusiv culoarea pe care ne-o alegem, de exemplu, să ne vopsim la păr sau culoarea pe care ne-o alegem la ochelari, pentru că tot am vorbit despre culoarea ochelarilor înainte de podcast. Sau ne influențează culoarea îmbrăcăminții, da? Ceea ce îmbrăcăminții noastre. De asemenea, influențează alimentele pe care reușim să le digerăm mai ușor, anotimpul care ne dezechilibrează sau anotimpul care ne echilibrează, ce tip de inflamație dezvoltăm, pentru că în Ayurveda există mai multe tipuri de inflamații și de asemenea ce ritm de viață ni se potrivește. Pentru că dacă spuneam că această tipologie de pământ are tendința către lentoare și către lenevire. Dacă ea își alege un ritm de viață foarte sedentar, atunci se duce foarte mult către dezechilibru și trebuie să facă eforturi voite, cu voință, da? Ca să iasă din acea stagnare și din acea lentoare. Deci înțeleg că după aceste principii trebuie să acționăm cumva contrar ca să echilibrăm preponderența care ne-o dau. Da, așa este. Și care sunt principiile după care poți determina o persoană
ce combinație de aceste trei constituții e sau ce predomină? Există cel mai simplu, se determină pe baza unor chestionare. Hmm. Chestionarele au întrebări despre constituția fizică a persoanei respective, despre stilul alimentar, despre comportament, despre emoții care predomină și în funcție de răspunsuri persoanelor respective, bineînțeles că rezultă o proporție a acestor energii în tipologia persoanei respective. Și acum, având în vedere aceste trei constituții, cum le folosești tu, de exemplu, ca să recomanzi un mod de alimentație, să zic? Poți să ne dai un exemplu? Sigur. Așa cum foarte bine ai observat, foarte bine, contrariile se echilibrează. Da? Pentru că toată lumea știe că există yin și yang. Da? Ăsta e modelul cel mai cunoscut. Yin și yang sunt două contrarii și nu vrem niciodată să avem prea mult yin, dar nu vrem să avem nici prea mult yang. Vrem să avem un echilibru între ele. Da? Ayurveda folosește pentru a înțelege și pentru a echilibra constituțiile, folosește 20 de calități și ele sunt 10 yin și sunt 10 yang. Și cele mai folosite calități sunt ușor și greu, umed și uscat, cald și rece. În funcție de comportamentele noastre, în funcție de emoțiile noastre, în funcție de felul în care mâncăm, în funcție de nivelul de stres, în funcție de mediul în care trăim, anumite calități sunt preponderente în constituția noastră. Și atunci, în urma discuției cu persoanele cu care lucrez, eu îmi fac o idee despre dominanța unor anumite calități, despre constituția, tipologia persoanei respective și bineînțeles că știu cum anume sunt influențate organele, țesuturile și cum anume va evolua persoana respectivă dacă nu face schimbări. Și vin cu calitățile opuse pentru a le echilibra pe cele care sunt dezechilibrate. În ceea ce privește digestia, că cred că n-am răspuns la întrebare, și alimentația. Alimentele la fel sunt văzute din perspectiva acestor calități și a celor 6 gusturi și se echilibrează o tipologie prin intermediul acestor calități văzute în alimente. Și sigur că echilibrarea se face în funcție de tipologie, dar și în funcție de, dacă aș putea să spun, stadiul vieții al persoanei respective. Adică, într-un fel echilibrezi un copil, într-un fel echilibrezi un adolescent, într-un fel echilibrezi un adult, într-un fel echilibrezi o persoană care a ajuns la vârsta senectuții. Apoi există și echilibrarea alimentară în funcție de anotimp, iar lucrul ăsta noi îl facem iarăși intuitiv. Uite, dacă te gândești că tăiem porcul de Crăciun, carnea de porc este o mâncare grea și mâncăm mâncare grea, alimente grele în iarnă, iar în vară mâncăm mai multe fructe, mai multe legume, da? Deci noi ne echilibrăm intuitiv în funcție de anotimp, doar că nu știm că se numește Ayurveda sau nu știm că Ayurveda vorbește despre așa ceva. Așa. Și sigur că există și o echilibrare în funcție de să zic, statutul metabolic al persoanei respective și statutul hormonal, adică dacă există boli cronice, dacă există dereglări metabolice, dacă există, de exemplu, perioada pubertății care este caracterizată de o explozie hormonală, perioada premenopauzei și a menopauzei care iarăși este caracterizată de o schimbare hormonală. Da? Deci toate aceste lucruri influențează dieta recomandată din punct de vedere ayurvedic.
Deci cum oamenii au anumite constituții sau sunt o combinație de elemente, așa sunt și alimentele, nu? Și bine, noi vedem așa, mărul este măr, are o anumită textură, o consistență, un gust. Ce mai putem vedea la el? Din Um, punctul ăsta de vedere, bineînțeles. Putem să ne gândim dacă este crud sau gătit, cât de mult timp a trecut din momentul recoltării lui. Sigur că dacă ne ducem la felul în care a fost crescut, da, condițiile în care a fost crescut, depozitat, cules și așa mai departe. Și de asemenea putem să ne gândim și la gusturi, pentru că sunt mere care sunt acre, sunt mere care sunt dulci, iar gusturile în Ayurveda, există o filozofie a gusturilor care mie mi se pare fantastică, spectaculoasă, nemaipomenită, pentru că gusturile în Ayurveda sunt de fapt purtătoare de energie și cunoscând această, să zic, filozofie a gusturilor în Ayurveda, noi putem să ne vindecăm folosind gusturile. Și uite, o să-ți dau exemplu, gustul picant. Atunci când noi mâncăm ceva picant, noi simțim căldură. Da? Mhm. Și dacă eu sunt o tipologie de foc, adică sunt foarte fierbinte și într-o vară fierbinte mănânc ceva picant, practic eu mă dezechilibrez. Însă dacă sunt o persoană fierbinte și într-o vară fierbinte aleg să nu stau la soare, aleg să mănânc castraveți, să beau ceai de mentă sau să mă răcoresc cu mentă sau să mă răcoresc chiar cu știu eu, un prosopel înmuiat într-un hidrolat de trandafir pe care mi-l pun pe mâini sau pe ceafă sau pe cap și atunci eu aleg să mă echilibrez. Um, Însă este foarte important să știm aceste lucruri, da? Să știm despre gusturi. Și spuneam că gusturile sunt energie. Deci Ayurveda nu vede gusturile așa cum le vedem noi. Noi știm că există un analizator gustativ, da? Unde există niște stimuli, adică mâncarea pe care o introducem în gură. Acolo stimulii duc un impuls nervos pe niște căi nervoase care ajung în creier și de fapt noi în creier simțim gustul, da, alimentelor pe care Da. le-am pus în gură. Ei bine, Ayurveda spune că, de fapt, gusturile sunt simțite la nivel energetic, pentru că ele sunt energie și atunci alimentele sunt doar purtătoare de energie și ele vin încărcate cu energia soarelui, a planetelor care le-au influențat creșterea, a mediului în care au crescut. Uite, ne gândim, de exemplu, mie îmi plac foarte mult plantele și îmi place foarte mult să fac remedii. Și atunci există diferențe între o plantă care este crescută într-un mediu arid și însorit și o plantă care este crescută într-un mediu umed. Ele au energii diferite, da? Și au gusturi diferite. Și atunci ele vin în corp cu energie diferită și mă echilibrează sau mă dezechilibrează în mod diferit. Și mi-aduc o energie din univers diferită. Diferită. Da? Deci despre măr aș putea să spun și ce gustare, contează și ce gustare, contează și unde este crescut, dacă este crescut într-o zonă mai însorită sau într-o zonă de deal, de munte sau într-o zonă de câmpie. Contează foarte mult și momentul în care este recoltat, dar și energia persoanei care îl recoltează. Și contează foarte mult, Diana, și felul în care îl mâncăm. Da? Energia pe care o ai atunci când te așezi la masă. Să știi că în Ayurveda fiecare gest al nostru sau fiecare activitate dintre astea pe care noi o luăm așa pe repede înainte este de fapt un ritual.
Digestie sau o masă, de exemplu, nu este m-am așezat la masă, am mâncat în 5 Hop, minute și hop. am nu, ritualul este felul în care pregătesc mâncarea, felul în care mă pregătesc pentru masă, felul în care mănânc, felul în care mă resetez după masă, felul în care îmi conștientizez corpul după masă, da? Felul în care mă simt după 12-24 de ore când mâncarea pe care am ingerat-o a ajuns să se digere. Deci ăsta este Da. un întreg ritual, da? Așa este și despre somn, așa este și despre felul în care muncim. Toate sunt ritualuri. Noi am ajuns fragmentăm, să ne fragmentăm viața în activități foarte de scurtă durată, foarte rapide, ca să obținem, nu știu, cât mai mult sau să Mm. obținem, nu știu, alergăm, da, după ceva și am fragmentat aceste ritualuri. Exact așa cum medicina tratează simptomele și nu mai vede omul ca întreg, așa și noi am mărunțit viața, nu mai vedem ritualul în întregime, ci Mm. vedem doar frânturi din el. Dar este așa de greu în ziua de astăzi să trăim așa în conștient, că practic asta înseamnă să trăiești conștient de tine și de fiecare clipă prin care treci. Pentru că viața în sine este foarte aglomerată, ai atâtea de făcut, nu ai timp și așa mai departe. Și la fel este și în medicină, cred că. Acum nu știu cum este în România, dar și aici, în Germania, de exemplu, medicii acordă 10 minute pe pacient. Ce poți să afli în 10 minute? Ei pe 10 minute sunt plătiți de casa de asigurări, știi? Și atunci totul pe repede înainte să-și scoată și ei salariul. Deci, nu știu, cum crezi tu că putem face să trăim tipul ăsta de viață conștientă și totuși să nu trebuiască să ne întoarcem în peșteră? În primul și în primul rând contează să avem această curiozitate și să avem dorință. Și deci un lucru care mie mi se pare extrem de important este să începem cu pași mici. Așa cum spunem că alergăm și ne dorim foarte mult în viață, și în partea asta de prevenție sau de schimbare a stilului de viață, nu trebuie să fim hrăpăreți, să fim lacomi, ci trebuie să o luăm cu pași mici și să facem aceste schimbări cu pași mici în timp, ca corpul nostru să aibă timp să le simtă, să fie, cum să zic, ca fiecare celulă a corpului nostru să aibă timp să beneficieze de aceste schimbări. Gândește-te că noi avem trilioane de celule în corp. Dacă noi facem dacă noi mâncăm un singur măr, noi nu hrănim trilioanele de celule. Da? Dacă noi facem ritualul acesta o singură dată, beneficiază sigur de el, să zicem, nu știu, 0,1% dintre celulele noastre, dar restul. Și atunci este nevoie să avem răbdare și să facem ritualurile, poate nu în fiecare zi, dar măcar o dată pe săptămână, să ne luăm timp pentru noi și să facem un astfel de ritual, contează foarte mult. Uite, gândește-te că am 56 de săptămâni într-un an. Asta înseamnă că dacă fac o dată pe săptămână, am 56 de ritualuri într-un an. Da? Da. Față de un ritual o dată pe an. Și, cum să zic, exemplul pe care eu îl dau ca să, nu știu, ca să cumva să percepem grozăvia asta a lucrului făcut constant, este o cafea băută în fiecare zi, care înseamnă la sfârșitul anului 365 de cafele, față de un măr mâncat în fiecare zi. Când mănânci un măr într-o zi, zici, ai, ce mare lucru am făcut, am mâncat un măr. Dar la sfârșitul anului ai 365 de mere. Da? Deci dacă compari 365 de mere cu 365 de cafele, adică cumulativ, îți dai seama că da, domnule, e ceva, se adună, lucrurile se adună. Fix așa și cu ritualurile. Nu putem să obținem dintr-un ritual ceva fantastic.
dar este un început. Este un început. Important este să ajungă la oameni că se pot schimba, că pot lua decizia asta înainte de a ajunge într-o situație extremă, că majoritatea dintre noi atunci deschidem ochii când suntem puși cu spatele la zid, din păcate. Dar reîntorcându-ne la ritualuri, hai să ajungem și la ritualul de detoxifiere. Cum se numește acest ritual în Ayurveda? Ce conține? Cum trebuie făcut? Ce perioadă? Hai, explică-ne, dă-ne mai multe detalii despre el, te rog, Laura. Da, ritualul ăsta de curățare în Ayurveda se numește detox. Îi zic eu detox ayurvedic. Așa se numește și la nivel internațional. Sunt două feluri de detox ayurvedic, acela care se face sub supravegherea unui practicant sau unui doctor ayurvedic, care se numește Vaidya, și detoxul pe care putem să-l facem noi acasă, curățarea pe care putem să o facem noi acasă. Și eu am fost foarte surprinsă când am făcut primul detox ayurvedic. Anul acesta este al 4-lea an în care organizez detoxuri ayurvedice și am fost surprinsă pentru că este foarte diferit de detoxul clasic. Noi știm că am făcut în sensul de am fost curioasă și am experimentat pe mine și detoxul clasic cu sucuri de legume și de fructe, care este, ziceam, foarte diferit de cel ayurvedic. De ce? Pentru că mergem tot pe digestie, mergem tot pe calități în Ayurveda și detoxul ayurvedic se bazează, are la bază, în primul rând, mâncarea gătită. De ce? Pentru că atunci când gătim alimentele, celula plantelor, celula alimentelor este mult mai ușor de digerat și noi de fapt asta urmărim, să ajutăm digestia, să ușurăm digestia. De ce? Pentru că la sfârșitul zilei, noi constatăm că avem două mari sisteme consumatoare de energie. Sistemul digestiv, care consumă foarte multă energie, și sistemul nervos, da? Ceea ce gândim, activitățile pe care le facem. Și atunci, ca să punem un pic corpul pe pauză, noi avem nevoie să facem digestia cât mai facilă. Adică să mâncăm acele alimente care consumă pentru digestie o cantitate mică de energie. În felul acesta, corpul rămâne cu o cantitate mai mare de energie pe care o poate folosi pentru a se reface. Și detoxul în Ayurveda are în primul și în primul rând ca scop creșterea focului digestiv. Și de ce vrem să creștem? Sau echilibrarea focului digestiv. De ce vrem să echilibrăm focul digestiv? Pentru că având un foc digestiv echilibrat, noi reușim să digerăm nu numai alimentele, dar reușim să digerăm mai bine și emoțiile, și gândurile noastre, și toate activitățile de peste zi. În momentul în care nu reușim să digerăm aceste lucruri, ele se acumulează sub formă de toxine, toxine care se numesc ama în Ayurveda. Și aceste toxine stagnează și cumva ne încarcă corpul. Da? Deci noi prin detox vrem să eliberăm o parte din energia care se duce către digestie, astfel încât corpul să o poată folosi pentru a se curăța, pentru a se reechilibra. Vrem să echilibrăm focul digestiv acolo unde este prea puternic, să îl potolim un pic, să-l domolim, iar acolo unde este prea slab să îl creștem. Și vrem să curățăm organismul de toate aceste reziduri care s-au acumulat pe parcursul anului. Și nu întâmplător acest detox se face la juncțiunea dintre anotimpuri. Și uite, de exemplu, noi în tradiția populară avem postul care se ține înainte de Paște și postul care se ține înainte de Crăciun. Fix așa și în Ayurveda. Detoxul este recomandat să se facă în primăvară și este recomandat să se facă în toamnă.
Sigur că practicând acest detox și alte ritualuri ayurvedice mai mult timp, o să vezi că simți nevoia să faci detox în fiecare lună. Și eu simt nevoia, de exemplu, nu mult, 3 zile. Dacă 3 zile îmi fac detox în fiecare lună, cumva simt că se shiftează, se schimbă energiile în mine, știi? Am altă plăcere de a trăi, am alt chef, altă poftă de viață. Și asta face detoxul ayurvedic, știi? Face un fel de eficientizare metabolică, ca să folosesc așa niște termeni dintre ăștia mai medical sau mai științifici sau mai... adică ajută corpul să se curețe. Și încă un minut mai povestesc. Dacă Sigur. este să mă raportez la elemente, la proporția elementelor, în timpul detoxului, noi practic eliminăm din corp un surplus de elemente, surplusul acelor elemente care sunt dezechilibrate și facem loc pentru mai mult spațiu, mai mult aer și eter, creăm loc, da? Pentru mai mult spațiu. Și este foarte important să avem grijă cum umplem spațiul acesta care s-a creat în urma detoxului. Evident, este important să punem ceva mai bun înăuntru, că dacă punem la fel ca înainte, da, facem un pic de bine, dar după aceea se duce. Asta este. E important să-l facem conștient. Da, corect. Și referitor la utilitatea detoxului, așa cum ai povestit și tu, organele noastre, toate care participă în principiu la digestie și la metabolizarea a ceea ce mâncăm, au nevoie și ele de o pauză ca să se poată regenera și mâncarea gătită, așa cum ai spus tu, consumă mai puțină energie decât cruditățile sau chestiile mai grele. De aceea poate este și cumva intuitiv ai putea să faci lucrul ăsta, să mănânci mai multe, nu știu, supe de legume sau ceva mai ușor care să te ajute să îți refaci practic sistemul digestiv și nu numai. Prin aceasta se refac și alte sisteme din corpul nostru. Da, fix așa este, da. Și care sunt detaliile acestui detox? Adică cât durează? Ce mâncăm? Ce mâncăm în timpul detoxului? Detoxul are, în primul rând, 3 etape, adică nu începem așa brusc să intrăm în detox. Eu organizez un detox de 11 zile. Primele 3 zile sunt zile de acomodare în care renunțăm treptat la alcool, la cafea, cine poate, la zahăr, la carne. Este un detox fără carne, da? Așa. Apoi urmează o perioadă de monodietă, așa se numește. Este perioada în care mâncăm aceleași mâncare gătită la prânz și seara. Și mâncarea gătită care se mănâncă, se consumă în detox este khichari, adică un amestec de fasole mung galbenă și orez basmati cu condimente, la care se pot adăuga sau nu legume, iar apoi urmează perioada de revenire de 3 zile. Ca să zic așa, ceva spectaculos, o curățare spectaculoasă, se întâmplă în perioada asta de 5 zile de monodietă. Pentru că, în primul rând, mintea se calmează, da? Participantele la detox nu se mai gândesc, vai, dar ce o să mănânc mâine? Pentru că ele știu că 5 zile mănâncă același fel de mâncare. Mintea se calmează, gusturile se curăță și cumva simți diferit, mai curat, mai profund gustul mâncării, mirosul se curăță, da? Cumva sensibilitatea olfactivă crește. Văzul se curăță și el, ai senzația că parcă vezi mai multe detalii. Pe timpul detoxului noi facem și o degustare de plante
Plantele în Ayurveda se consumă sub formă de pulbere și în această perioadă de monodietă, când simțurile se curăță, gustăm din condimente și ceea ce spun fetele în timpul detoxului este foarte fain și surprinzător, pentru că condimentele în această perioadă cumva se simt altfel, se simt mult mai echilibrante, dacă pot să spun așa. Și, de asemenea, există și descărcări emoționale în această perioadă, Da. pentru că reducând stimulii din exterior, cumva accesăm niște emoții care au fost ascunse acolo, știi? Și atunci poate să apară iritabilitate, poate să apară tristețe, poate să apară oboseală în primele zile. Majoritatea participantelor de la detox experimentează o oboseală profundă. Și ceea ce este foarte fain este faptul că noi comunicăm zilnic în detox. Suntem pe un grup de WhatsApp în care comunicăm zilnic și eu pregătesc materiale pentru participantele la detox, materiale zilnice. Dar ceea ce este foarte fain este că noi creăm acolo o mică comunitate și un egregor și într-o zi când vine una dintre fete și zice: eu am fost foarte obosită astăzi. Mai sunt încă 5 fete care zic: și eu am fost foarte obosită astăzi. Sau dacă vine una și zice: așa de tare m-am enervat astăzi la muncă. Mai sunt încă 6 care vin și zic: dar și eu m-am enervat astăzi. Deci suntem cumva la unison și este foarte fain că împărtășind acolo la nivelul grupului, doar citind din ceea ce împărtășesc celelalte fete, tu te regăsești foarte mult în ce spun ele, știi? Și în momentul în Da. care eu port un dialog cu una dintre ele și poate dau niște sfaturi uneia dintre ele, cumva simți că acele sfaturi ți se potrivesc și ție. Pomeneai de oboseală. Oare oboseala nu vine și din faptul că totuși probabil se mănâncă mai puțin caloric? Ideea asta nu este adevărată. Din contră, un aport caloric scăzut dă voie organismului să se refacă mult mai repede. Aș putea să spun turnaround-ul de refacere celulară scade. Da? Deci refacerea celulară Da. prinde viteză. Da? În momentul în care eu mănânc mai puțin. Și să știi că un lucru pe care l-am observat în cei 3 ani și jumătate, 4 ani de când fac detox-ul, este faptul că ne este frică, a început să ne fie frică de senzația de foame. Și în momentul în care apare senzația de foame, am participante la detox care sunt cumva disperate, dacă aș putea să zic așa, dar efectiv cu frică, îmi este foame. Așa, știi? A-ți fi foame este un lucru foarte bun, este un lucru normal, este un lucru pe care ar trebui să-l experimentăm din ce în ce mai des. Iar sfatul meu, în momentul în care ne este foame, este așa: împrietenește-te cu foamea. Fă-ți din foame o prietenă. Ia-o lângă tine, invit-o la un ceai, dă-i un ceai. Dacă nu ți-a trecut cu un ceai, dă-i 5 migdale, vezi dacă îți trece cu 5 migdale, mănâncă 5 stafide, vezi dacă îți trece cu 5 stafide, dar împrietenește-te cu ea. Dorește-ți să simți foame în fiecare zi, pentru că foamea este acea senzație care nouă ne spune: digestia ta e super faină. Asta înseamnă că mâncarea s-a digerat, iar senzația de foame este cea care ne spune: da, poți să mai mănânci ceva. Foarte interesant. În ziua de astăzi, cred că mulți dintre noi nu mai știm exact ce e aia foame. În ce sens să ne împrietenim cu foamea? Adică presupun că nu ne înfometăm, nu până la acel grad. Uite, fii atentă. Cantitatea de mâncare pe care trebuie să o mâncăm la o masă este așa, ce ne încape în căușul palmelor, da? Deci gândește-te Așa. că un copil are căușul palmelor mai mic, un adult are căușul palmelor mai mare, un bărbat care muncește, care e puternic, are căușul palmelor mai mare, da? Deci asta este cantitatea recomandată de Ayurveda pe care să o mâncăm la o masă.
Și Ayurveda spune așa, de la masă nu te ridici niciodată sătul. De Sătul. ce? Pentru că în digestie, pentru a avea o digestie optimă, noi avem nevoie de aceleași 5 elemente. Adică avem nevoie de pământ, care înseamnă materia solidă pe care o introducem. Da? Avem Mhm. nevoie de apă, care înseamnă enzimele digestive care se secretă în timpul digestiei. Avem nevoie de foc, care înseamnă capacitatea digestivă a stomacului nostru sau a intestinelor subțiri, da? Dar avem nevoie și de aer. Adică stomacul nu trebuie să fie plin, ci toate aceste elemente trebuie să fie prezente acolo. Ori noi uităm să lăsăm loc pentru aer, să lăsăm loc pentru gol. Noi uităm să facem lucrul ăsta. Și Da. la asta mă refer când zic să ne împrietenim cu foamea. Să nu mâncăm la plin, da? Și în momentul în care nu ești sătul, cumva ai o mică senzație de foame. E ok, lasă-o acolo, păstrează-o. Și Păi, uite, să-ți mai spun o chestie, nu e din Ayurveda, însă studiile arată că senzația de sațietate apare la nivelul creierului nostru la mai mult de 20 de minute, da? După ce noi am înghițit ceva. Și atunci noi ar trebui să ne oprim din mâncat din când în când. Poate să facem o pauză de, nu știu, 30 de secunde, de un minut, ca să da. dăm organismului Conștientizăm, da. să conștientizăm această senzație de sațietate. Mâncând așa pe repede înainte, mâncând și haotic, noi nu mai avem bariera asta de sațietate foarte bine reglată, ca să zic așa, la nivelul creierului. Sau nu o mai avem delimitată, sau nu știm să o mai recunoaștem. Când ea în mod normal ar trebui să apară, noi deja suntem supraalimentați. Am băgat prea mult în noi. Exact, exact, da. Da, dacă ne uităm în jurul nostru, putem conclude că mâncăm mai mult, așa, ca și populație, mai mult decât avem nevoie. Însă, referitor la principiul ăsta ayurvedic de a ne hrăni, totuși este o diferență între locul unde a apărut leagănul Ayurvedei, care e undeva în India, unde este tot timpul o climă foarte caldă, au o alimentație în sine bazată pe mai multe legume și fructe, pentru că se fac mai multe acolo. Și constituția oamenilor de acolo este puțin diferită. Adică eu n-am văzut oameni grași în India. Cum totuși se potrivește așa pe constituția noastră aici în Europa, unde avem 4 anotimpuri, unde avem alt tip de hrană care se face în mod natural? Primul și în primul rând ne adaptăm sau adaptăm conceptele pe care le învățăm, pentru că nimic nu este bătut în cuie, nimic nu este rigid. Da? Ayurveda nu este o știință rigidă, nici noi nu trebuie să fim rigizi. Și atunci învățăm Evident. niște principii pe care le aplicăm la ceea ce există la noi în țară. Și să știi că, uite, de exemplu, eu folosesc, pentru că am învățat despre plantele de la noi și din 2019 culeg plante și merg după plante, cumva am învățat să aduc în alimentație sau în remediile pe care le folosesc și plantele noastre românești și mâncarea noastră românească. Da? Bine, nu mă refer acum la mici și bere, care e ceva tradițional românesc, dar mă refer la carne, pentru că noi am discutat chiar aseară despre carne, da? Da. Și e un bine. De ce o consider așa? În momentul în care, și încă o dată este vorba despre rigiditate, în momentul în care rămâi blocat în niște principii, devii rigid.
Ce Da. încerc eu să fac este să îmbin ceea ce am învățat în Ayurveda cu ceea ce am învățat în medicină, cu ceea ce am învățat în studiile clinice sau ceea ce citesc din studiile clinice, cu ceea ce învăț despre medicina tradițională chineză, cu ceea ce învăț despre Egipt sau din șamanism sau din Kabbalah sau din ce mai citesc eu, știi? Și atunci, sigur că um, informația este foarte multă, însă având o structură și cunoscând ce crește la noi în România, eu pot să îmi organizez sau să recomand, să adaptez, da, ăsta e cuvântul, să adaptez ceea ce am adunat din diverse culturi, să adaptez plaiului nostru mioritic. Da? Și să adaptez alimentelor pe care le folosim noi, încă o dată, plantelor pe care le folosim noi. Și da, oare, cred că am răspuns la întrebare, nu? Da, da. Deci asta este o abordare, să zicem, holistică și integrativă. Practic, tu ai luat cunoștințele de peste tot și le integrezi în ce ai în față, în mediul în care trăiește omul din fața ta sau ce se găsește local. Deci nu este nevoie tot timpul să luăm ingrediente indiene sau de genul ăsta. Și uite, vreau să-ți dau un exemplu, pentru că pe mine mă ajută foarte mult să conștientizez anumite lucruri în momentul în care am exemple practice, știi? Și bănuiesc că mai e și altă lume ca mine. De exemplu, în momentul în care am făcut burnout-ul în 2019, noi eram mutați la munte, însă eu sunt crescută în Dobrogea. Asta înseamnă că eu în Dobrogea am mâncat foarte mult pește în copilărie, am stat foarte mult la soare, am trăit într-o zonă caldă, da? Și fiind mutată la munte, asta înseamnă că eu nu am mai avut acces la pește atât de mult, nu am mai avut acces la soare atât de mult, am trăit mai mult în frig, da? Deci acele calități pe care le-am experimentat în copilărie și în tinerețe, nu le-am mai experimentat în perioada adultă, din cauza acestei mutări. Da? Da. Și atunci, prin alimentele pe care le-am în dietă, prin suplimentele pe care le-am luat atunci, am dorit să compensez lipsa calităților ălora din tinerețe și din copilărie. Da? Foarte interesant. Deci, da. Inclusiv, adică m-am mutat la noi în țară, nu m-am mutat în altă țară, dar m-am mutat dintr-o zonă foarte caldă într-o zonă rece și am simțit, corpul meu a simțit diferențele. Eu am fost atât de băgat în muncă, încât nu am perceput niciun fel de semnal de la nivelul corpului și am făcut boom la un moment dat. Însă mergând pe firul a ceea ce mi s-a întâmplat, am conștientizat aceste schimbări din viața mea, care n-au fost bruște, știi? Ele s-au făcut în timp. Da, da. Exact așa se adaptează principiile ayurvedice și cunoștințele din Ayurveda și din alte culturi la ceea ce este fiecare om în parte, știi? La mediul în care trăiește, la, încă o dată, perioada din viață. Să ne reîntoarcem un pic la cura de detox, că aș vrea să o facem așa, să înțeleagă omul până la capăt ce are de făcut. Spuneai că programul durează 11 zile, sunt 3 zile de acomodare, 5 zile de dietă mai strictă și 3 zile de reacomodare cu alimentația normală sau schimbată în mod ideal. Ne-ai spus că dieta constă în Khichari, dacă am reținut bine, care este o fiertură de boabe. Da. Ok. Și mâncăm asta de 3 ori pe zi? De 2 ori pe zi, la prânz și seara, iar dimineața se mănâncă fructe gătite, fructe năbușite, cu cereale.
și în funcție de tipologia fiecăruia, cerealele pot fi mai grele, ca de exemplu pot fi fulgi de ovăz sau fulgi de grâu, sau pot fi mai ușoare, ca de exemplu quinoa sau mei. Ok, și se desfășoară online sau fizic? Nu. Se desfășoară într-un grup de WhatsApp, deci avem un grup de WhatsApp în care comunicăm în fiecare zi. Înainte de a intra în grupul de WhatsApp, persoana respectivă primește rețetele pe care trebuie să și le prepare în fiecare zi, primește o listă cu ingrediente, cu cantitățile respective, da? Că nu ne ducem așa la cumpărături și cumpărăm kilograme de, nu știu, Da, diverse evident. condimente, da? Și avem și pentru persoanele care repetă detox-ul, eu ofer și sesiuni 1 la 1, sunt ca un fel de bonus, pentru că sunt fidele grupurilor de detox și în aceste sesiuni 1 la 1 facem ajustările specifice fiecarei persoane în parte. Pentru cele care sunt pentru prima dată la detox, am chestionare pe care și le fac pentru a determina tipologia fiecăreia în parte și în funcție de această tipologie facem... În timpul detox-ului ai spus că pot apărea și descărcări emoționale sau diferite reacții. Cum le ghidezi pe doamne, nu știu dacă apar și domni în astfel de grupuri, dar pe cei care participă, ce suport le oferi pe partea emoțională? Să știi că nu am avut domni în grupurile de detox, însă am avut doamne care au ținut detox împreună cu soțul. Și a fost așa foarte fain. Suportul pe care îl ofer eu constă în întâlniri zilnice. Avem la 6 dimineața întâlniri zilnice în care discutăm ceea ce s-a întâmplat în ziua anterioară, ce au experimentat fetele în ziua anterioară. De asemenea, avem respirații în fiecare dimineață și respirațiile au rolul de a ne echilibra emoțional, dar și de a face detox la nivelul corpului fizic. De asemenea, există un material zilnic pe care îl primesc participantele la detox acolo în grupul de WhatsApp, care este tot așa un material de susținere, mai ales pentru partea asta emoțională și mentală. S-a întâmplat vreodată să existe așa o explozie emoțională pe care n-ai putut-o gestiona? Nu mi s-a întâmplat, însă s-a întâmplat ca acea emoție să fie atât de puternică pentru o participantă la detox, încât participanta respectivă a renunțat. Adică a zis că nu poate duce acea încărcătură emoțională și efectiv a renunțat la detox. Da, câteodată nu suntem pregătiți pentru a face acest pas. Încetul cu încetul ne apropiem de final. Cred că am mai avea așa de multe de discutat pe tema asta. Dacă ar fi să încheiem cu un sfat, ce obicei simplu sau ce schimbare simplă ar putea cineva să adopte de mâine pentru a-și îmbunătăți sănătatea din punctul ăsta de vedere? Uite, surprinzător, apa este folosită în Ayurveda drept medicament. Apa simplă, da? Și gestul pe care îl recomand ca prim pas de început pentru oricine își dorește o schimbare în viața lui sau al ei, este să înceapă să bea dimineața 1 pahar, 2 pahare de apă călduță, cu lămâie și poate cu puțină miere. Asta în funcție de constituția fiecăruia. Însă iată cum preparăm apa. În primul și în primul rând o fierbem timp de 10-15 minute, pentru că și apa trebuie să o digerăm
și prin fierbere ea devine mult mai ușor de digerat. Apoi o lăsăm să se răcească și abia atunci când este spre călduță, da, atunci adăugăm lămâie și miere și abia atunci o consumăm. Spuneam că apa are rolul de apa caldă, atenție, apa caldă, are rolul de medicament în Ayurveda. Și dacă ne gândim din punct de vedere fiziologic al nostru, da? Când ne trezim dimineața, noi ne trezim după o perioadă de 7-8 ore de somn, timp în care se presupune că nu am consumat apă, dar timp în care noi am respirat, poate am strănutat, poate am mers la toaletă și am mai făcut un pipi, da? Și asta înseamnă că dimineața ne trezim deshidratați și această cană cu apă de dimineață are în primul rând rolul de a ne hidrata. Apoi ea are rolul de a crește elementul apă în constituția noastră. De ce? Pentru că în apă se dizolvă lucruri și noi avem nevoie de apă ca să dizolvăm. Da? Exact. Și de asemenea spuneam că fără apă nu s-ar produce digestia. Asta înseamnă că apa stimulează și digestia. Și dacă ne gândim că tractul nostru digestiv este de fapt un tub care pornește de la gură, da, până la anus, ne dăm seama că eliminăm pe măsură ce deasupra împingem cu ceva. Da? Sigur că eliminăm și datorită contracțiilor intestinale care împing bolul, dar eliminăm și în momentul în care introducem pe gură ceva, da? Pentru că împingem, da. Ei, apa are și acest rol de a împinge și să știi că se recomandă persoanelor care nu au scaun în fiecare dimineață să înceapă să bea apă și chiar să ajungă la o cantitate destul de mare de apă băută pe stomacul gol, adică poate să ajungă la 1 litru de apă călduță, băută pe stomacul gol. Da. Da? Și în felul acesta apa susține și detoxifierea. Ne-ai spus că apa trebuie preparată și băută călduță. De ce nu apă rece? Pentru că apa rece nu susține focul digestiv. Apa rece diminuează, reduce focul digestiv. Uite, știi cum trebuie înțeles focul ăsta digestiv? Ca și cum am avea un cuptor în stomac. Da? Și în cuptorul ăsta introducem o plăcintă. Dacă dau focul prea tare, eu ard plăcinta. Dacă am un foc digestiv prea mare, eu ard ce e acolo. Organismul, corpul nostru nu reușește să-și ia mineralele, să-și ia vitaminele, să-și ia nutrienții din mâncare, pentru că mâncarea e arsă. Și atunci apar arsuri, apar regurgitații, sunt acele persoane care fac gastrită, care fac esofagită, da? Dacă dau cuptorul prea încet, plăcinta aia a mea se face în 5 ore. Da? Deci digestia este foarte lentă. Da? Și atunci am nevoie de un echilibru, să nu fie focul nici prea tare, dar să nu fie nici prea încet. Dacă introduc apă rece, recele vine și îmi stinge focul. Stinge focul, da. Îmi omolește focul, practic îmi dă cuptorul pe mai încet. Și eu n-am nevoie de lucrul ăsta, eu am nevoie să am echilibru acolo. Da, sincer, acum nu beau apă caldă, dar beau cel mai rece la temperatura camerei, de preferință un pic călduță. Și am învățat tot asta de-a lungul timpului, că mă simt mai bine după ce beau apa aia și nu apă rece. Rece. De la frigider nici nu pot să o înghit, de altfel. Și totuși multă lume beau apa asta rece și... Da. Uite, este foarte important să observăm comportamentul persoanelor care beau apă rece față de comportamentul persoanelor care beau apă călduță, spre caldă. Eu am fost foarte uimită când mi-am dat seama de lucrul ăsta, când am fost pentru prima dată în state, în America. Acolo, în orice restaurant intri, ți se pune pe masă un bol cu apă cu gheață și eventual cu lămâie. Aerul condiționat este dat la maxim și am observat comportamentul oamenilor din jurul meu.
și este o calitate de rece care ne face să ne comportăm altfel față de calitatea de cald. Și uite, pot să-ți dau un exemplu rapid. Dacă te duci în Italia sau dacă te duci în Spania sau dacă te duci într-o țară dintre asta mediteraneană unde este foarte cald, oamenii sunt foarte vorbăreți, sunt foarte expansivi, sunt foarte iuți, sunt foarte deschiși, da? Da, da, da. Căldură, da? Ne face să ne deschidem, să ne dilatăm, să ne expandăm. Să ne Dacă te simțim bine. Să ne simțim bine. Dacă te duci într-o zonă de munte, oamenii sunt mai crispați, sunt un pic mai, așa, mai încruntați, sunt un pic mai închiși, sunt mai contractați, da? Asta face Mhm. recele din noi, calitatea asta de rece, da? De asta zic, e important și dacă ne uităm la comportamentul oamenilor și vedem cum se comportă unii și alții. Așa e, da. Uite, dacă mi-aduc aminte bine, în deșert nu se bea băutură cu gheață, ci se bea ceai. Cald, nu fierbinte, dar totuși ceai cald. E cald. Mhm. Și din moment ce supraviețuiesc în deșert, probabil știu și ei. Știu ei ce știu. Da, știu ei ce știu. Da, așa este. Mi-a făcut o mare plăcere discuția cu tine, Laura. A fost... am aflat multe lucruri de care nu știam. Mi se pare detox-ul pe care îl conduci tu că merită încercat. Eu una sunt curioasă și da, astfel de discuții schimbă complet legătura și înțelegerea asupra legăturii dintre hrană și starea de bine. Acum eu îți mulțumesc foarte mult că ai fost alături de noi și că ai decis să ne împărtășești din experiența și înțelepciunea ta și să ne prezinți programul tău special de detox de primăvară. Și te rog frumos, dacă ai ceva detalii de contact sau cum te contactează doritorii, dacă sunt între ascultătorii noștri doritori să participe. Da, sigur, și îți mulțumesc frumos că mă întrebi. Am un profil de Facebook care se numește Laura Ilie. Am și un site care se numește tot laurailie.ro. Și în curând vor fi detalii și pe site și va fi pagină de înscriere în detox. Ok, eu o să scriu detaliile astea în descrierea înregistrării și cine este interesat clichează direct pe ele și ajunge la tine. Mulțumesc frumos! Și pentru că mintea și corpul sunt vase comunicante, nu vă pot lăsa să plecați doar cu trupul curat. Pentru a elimina zgomotul și stresul acumulat, am pregătit și eu ceva pentru voi, o resursă gratuită și care se numește cum altfel decât Detox Hipnotic. Este o sesiune înregistrată, special concepută pentru a vă elibera de acele blocaje care vă țin captivi într-o iarnă mentală și emoțională, chiar dacă afară e soare, și vă va ajuta să lăsați în urmă tot ce vă îngreunează și vă blochează evoluția. O puteți descărca la fel din linkul din descrierea înregistrării. Acum, eu și cu Laura vă mulțumim că ați fost alături de noi, iar data viitoare să ne revedem cu mintea senină și trupul ușor. Cu bine! Mulțumesc frumos, Diana! La revedere! La revedere!